Salutare și bine v-am găsit la un nou podcast. Sunt aici alături de Marilena și o să o las să se prezinte ea în câteva cuvinte. Bună! Sunt Marilena, am 26 de ani, sunt instructor fitness, serviciul pe care îl fac zilnic acesta este, îmi place să fac oamenii să zâmbească. Și ce pasiune ai în afară de sport, fitness și... Îmi plac fotografiile, deși nu fac foarte multe fotografii, îmi plac călătoriile și îmi place tot timpul să fac ceva nou. Niciodată să repet același lucru. Da, până la urmă să te dezvolți pe mai multe domenii. Da. Și cum ți-ai găsit pasiunea pentru sport, fitness? De mică mi-a plăcut să fac chestia asta, nu știu, aveam vreo 10 ani, 9-10 ani. Și îmi plăcea foarte mult să alerg sau să merg la joacă. Da. Și țin minte că eram în clasa 5-a și atunci a apărut o profesoară, care și tu o știi, da. Care, nu știu, efectiv mi-a deschis cumva drumul ăsta, m-a invitat la un antrenament de Saniebo și de atunci am descoperit că îmi place să fac ceva, nu știu, benefic pentru viața ta și să nu stai degeaba până la urmă, nu? Da. Deci te-a atras asta, activitatea în general, să nu stai pe loc. Da. E bun. Te-a ajutat școala sau liceul în toată nebunia asta, cariera ta? Da, eu am făcut un liceu sportiv timp de 3 ani la București. Deci ai făcut liceu sportiv? Da. Primii 3 ani am făcut la București, după care m-am mutat în clasa 12-a la Vatra Dornei, la Ion Luca. Și a 12 te-a ajutat? Nu cred. Nu. Deci doar cei 3 ani de la București. Da, exact. Și cine te-a susținut în tot parcursul tău de la Sanie până în momentul de față? Păi în timp ce practicam acest sport Sanie, m-au susținut profesorii mei, după care la fel și părinții. Împreună cu părinții am ajuns să mă dezvolt, să zicem așa. Până la urmă, părinții sunt cei care îți dau impulsul ăla, că... Normal. Și pe la urmă... Păi ei sunt aproape mereu, nu? Când ai o problemă, unde sunt? Mama sau tata. Exact. Frate, soră. Exact. Sunt cei mai buni prieteni și tot... Da. Și ce planuri ai pe viitor? Păi, sinceră să fiu, eu mi-am cam împlinit planurile. Acum vreau să mă dezvolt clar pe ceea ce fac. Vreau să-mi deschid o sală mult mai mare, să ofer oamenilor din Vatra Dornei posibilitatea de a veni la o sală așa cum își doresc ei și cam atât. Nu știu. Și vrei să-ți deschizi sala în Dorna? Da. Nu vreau să plec din Vatra Dornei. Cum de nu vrei să pleci? Păi să știi că eu sunt foarte atașată de Vatra Dornei, îmi place foarte mult. Aici am crescut, aici am copilărit, nu știu. Am fost activitate. Exact. Și îmi place foarte mult să investesc în orașul meu natal. Da, uite că nu mulți se gândesc așa, că până la urmă, scap de liceu, plec să nu mai văd Dorna, că e un oraș care... care e un oraș care nu se dezvoltă până la urmă. Mai să știi că așa gândeam și eu după ce am terminat liceul, pentru că cei tineri posibilitatea asta o văd ca și prima posibilitate, să spunem așa, de a pleca, exact. Pentru că Vatra Dornei nu-ți oferă foarte multe lucruri. Dar după un timp îți dai seama că îți lipsește foarte mult. Eu când eram mutată la Cluj, am stat 2 ani la Cluj, abia așteptam să vină weekendul să vin acasă, știi? Și mi-am dat seama că e mult mai ok. Poate aici. și un oraș mai așa mai retras decât orașele mari, că e mai liniștit. Da, asta lui, că... Da. Și ce părere ai despre oamenii care se complac în stilul lor de viață sănătoasă, adică mănâncă fast food, nebunii? Nu am o părere foarte bună, dar nici foarte proastă, pentru că până la urmă urmei fiecare face exact ceea ce simte. Ce pot să zic este că la un moment dat fiecare își dă seama că nu este ok. Dacă se complace în ceea ce el face zilnic, devine o rutină. Și uite, de exemplu, eu am foarte multe cliente care la fel să zicem până astăzi sau până acum o săptămână sau o lună, aveau un stil de viață haotic.
Și Ca neregulat. exact. Sau și, deloc. Da. Și tot timpul încerc să-i încurajez, nu neapărat să vină la sală, ci să facă mișcare. Da, dar, na, unii poate, că până la urmă, acum adulții au și loc de muncă și locul de muncă poate nici nu le permite să... Știu ce zici, dar comoditatea este mult prea mare pentru a... Da, asta ne-a învățat face timp și societatea. pentru- Cel puțin acum și în rândul adolescenților, asta ne-a învățat societatea, din Dar uite, păcate. Da, ok, uite, în afară, mă refer peste graniță, Da. da? Oamenii își fac timp, mai ales înainte de servici, tu pleci la ora 8, să spunem, trebuie să fii Da. la servici. Ok, ei au găsit oportunitatea de a se trezi mai devreme, de a face jumătate de oră de sport, după să meargă la servici sau după servici. După servici e un pic mai greu pentru că ești deja obosit. Nu mai ai Da. cheful ăla de viață cum e de dimineață. Da, exact. Și ce diferență vezi între persoanele care fac sport regulat și cele care fac sport odată la un an, să zicem? Dar nici nu știu ce să zic aici, diferență. E o diferență de la cer la pământ. Adică, despre, nu știu, e o întrebare pe care aș putea să-ți răspund jumătate de oră, știi? Să povestim despre chestia asta. Ce pot să zic este că persoanele care fac sport nu știu, le cunoști, pentru că tot timpul zâmbărețe, eu asta am observat, au un tonus foarte bun, au o stare foarte bună, au o gândire foarte bună, pentru că până la urma urmei sportul te ajută și în a... Gândire, exact, în a gândi... Psihic și... Psihic, corect. Cei care nu fac sport, nu știu, tot timpul îi văd supărați, tot timpul îi văd foarte negativiști. Și știi? stresați până la urmă, că Corect. lucru, copii... Casă și cam atât. Păi, asta face lumea din ziua de astăzi. Da. Și ai găsit în fitness un refugiu? Nu pot să zic că am găsit un refugiu, pentru că eu ceea ce fac cu plăcere și îmi place foarte mult. Eu aș putea să-mi petrec toate zilele mele, de dimineață până noaptea târziu, numai în sală. Pe mine nu m-ar obosi deloc. Dar unele persoane își găsesc un refugiu, pentru că atunci când ajung la sală, se detașează de absolut totul. Da, și Știi? uită. Exact. Și chiar povesteam cu clientele mele, cu unele din clientele mele, că după ce au terminat ora de sport, au alt vibe, știi? Sunt mult mai active. Da, Exact. mulți spun asta după sport, Normal. că poate până la urmă, păi, te detașezi de tot Da, ce ține de casă. corect. Te-a ajutat să treci peste momentele grele, până la urmă, adică... Da. Ca orice om, am avut și eu momente grele, am momente grele în viața mea și da, nu știu, preferam să merg la sală, efectiv, să-mi dau muzica la maxim. Maxim, da. Exact. Sau pe mine mă bine dispune o oră de aerobic. Da, e mai Muzica activă. aia foarte, exact. Și eu, chiar dacă mă duc la sală supărată, eu nu am cum. Deci Să nu am stai cum în să stau starea aia. Exact, nu. Eu tot timpul zâmbesc. Cum am intrat în sală, am uitat de tot, știi? Și cumva, da, mă ajută să trec peste. Da, uite, asta e bine, că unii nu găsesc nici refugiu în nimica. Sau refugiu... Asta depinde de fiecare în parte, știi? Da, și cum gândește el și ce vrea pentru Corect. psihicul lui, că până la urmă dacă cazi într-o depresie, nu știu cât de comod e. Dar și depresia asta caz în ea doar că tu vrei, înțelegi? Adică Da. cumva te lași dus de val, știi? Și de aceea ajungi să cazi în acea depresie. Dacă să ajungi la depresie, e un drum lung, zic eu. Trebuie să treci prin momente foarte grele din punctul meu de vedere ca să ajungi în punctul în care să nu mai vrei să vorbești cu nimeni. Să ajungi în depresie, că până la Bine, urmă... fiecare avem momentele astea, clar că uneori nu ai chef să, nu știu, nici să te uiți la cineva sau Da. ți se pare totul nașpa. Toată lumea se uită la Exact, tine, toată lumea are ceva cu exact. tine, când de fapt lumea nu are nimic și asta e doar în capul tău. Da, Și unde ai găsit toate informațiile necesare pentru a începe? această activitate. Da. Când am început să mă gândesc, nu, de fapt, hai să încep așa. Eu am vrut tot timpul să mă fac profesor de educație fizică și nu am reușit.
Dar uite că cu ajutorul unei prietene, care și ea e instructor în ziua de astăzi, m-am înscris la un curs. Nu știu dacă e ok să zic, dar la Fitness Scandinavia. Da. Și cu ajutorul lor am obținut diploma bine. Și cum e, am făcut 3 luni de asta. După care am continuat, am făcut cursul de aerobic, curs de pilates, toate cursurile. Te-a prins în sfera asta. Da. Și eu am descoperit cu adevărat ceea ce îmi place, știi? Da, uite că asta e vorba de pasiune, că sunt adolescenți care încă nu-și găsesc pasiunea. Și Trebuie asta să o caute, știi? Că nici eu nu mi-o găseam, aveam 22 de ani Da, când da. am început. Mi se pare mult mai eficient dacă începi să-ți cauți pasiunea încă de la o vârstă fragedă, că ai cum să intri pe nișa aia, știi ce zic? Da, nici nu e să-ți faci ok drum. să ți-o cauți, să zicem. Da, știi că oricum vine de la sine. Da, dar adică să o începi descoperi. lucruri, nu să stai pe telefon, pe laptop și doar în casă, știi ce bine, zic? asta, da. Că așa, eu și eu am fost învățată de mică să fac ce vreau și până la urmă m-am oprit la 2 lucruri, Sane și foto, acum vedem cât ține și cu asta. Dar asta zic, că mulți nu vor să-și găsească pasiunea, dar ei se plâng, nu vor, dar se plâng. Da, Și asta e asta e un defect. mare a multora dintre noi. Din păcate. Da. De unde ai învățat tot ceea ce știi acum, atât de legat de viață, cât și de... Da. De unde am învățat? Pe lângă cursuri. Da, nu știu, am învățat foarte mult din greșeli. Da, despre ce vorbeam? Dacă te-a ajutat internetul la... Da, cum ziceam, fur foarte multe idei, nu neapărat că le fur, dar îmi place să învăț, îmi place... Să te dezvolți mai Exact. mult și să vezi ce se fac oamenii din jurul, Exact, pe nișa ta. da. Că tot veni vorba de oameni, ce greșeli vezi la persoanele din jurul tău? Nu se autodepășesc, o să zic. Asta e o greșeală, cum să zic, la foarte multe persoane din jurul meu. Și nu-și depășesc monotonia, știi, de zi cu zi. Exact, se complac în ceea ce pot, în ceea ce fac ei și nu ajung să se depășească. Și chestia asta, nu știu, cumva, nu știu dacă îi avantajează. Clar nu îi avantajează, clar nu îi avantajează, da. Chiar dacă ai ajuns la o vârstă, totuși trebuie să ieși puțin din zona ta de confort. Clar, trebuie să experimentezi lucruri noi, trebuie să, nu știu, așa ajungi să ai o gândire mult mai dezvoltată, să Și zic așa. deschisă la orice subiect. Da, normal. Că, na, până la urmă, nu stai doar tu cu tine și faci și tai capul. Că, na, în medie câte ore petreci pe telefon? Vrei să mă uit? Stai să vedem. Aș fi curioasă. O oră și jumătate astăzi, până la ora 2:30. O oră jumate? Da, Atât? o oră și 22 de minute, da. Foai de... Uite, am stat 10 minute pe WhatsApp, 15 minute pe Instagram, 16 minute pe Autobit când încerc să-mi vând o mașină și nu mai reușesc, pe Snap 14 și cam atât. Aoleu, te zic bine, știu că la ora avea 12 ore, până la ora l-am chemat la 3. Serios? Și am zis, bine, dar, na, acum depinde, că și... Da, uite, și la ea și la mine Instagram pe primul loc, la tine nu. Nu, dar, uite, pe Facebook nu prea am intrat. Da, că pe Ce Facebook... Da. Și la ce folosești cel mai des telefonul? Pe YouTube. Pe YouTube îl folosesc pentru că eu ascult foarte multă muzică, îmi place foarte mult să ascult muzică și la sală îmi pun muzica de pe telefon și o ascult non-stop când sunt. Păi da, da, uite, până la urmă, muzică fără sport parcă nu se prinde. Dar nu eu așa o văd. Da, clar, dar n-ai cum. Cântă doar cu microfon, fără instrumentală. Cam cum e. Da. E un fel, știi? Ce Da, zice? da. Ia, pune pe Laura doar să cânte, știi? Doar vocea ei, fără instrumental. Parcă nu se leagă, știi? Da, cântă ceva acolo, dar parcă e altă Cântă, atmosferă da, când normal. 5 Să față de cânte, 1. mă refer așa, la un chef, Da. să cânte doar, doar da. vocea ei, fără... Da, da. Și ce meserie ai face de drag? Dacă ai avea banii destui, dacă... De drag? Da, de drag. Ai avea job,
Da, n-ai mai avea nevoie de job dar totuși ai vrea să faci acea meserie. Hai să mă gândesc. Șofer. Îmi place foarte mult să conduc. Serios? Da, foarte mult îmi place să conduc. Și cred că aș face șofer fără să fiu plătită, habar n-am. Da. Idei de afacere. Da, taximetristă. Nici chiar. Glumesc, dar... Ba da, de ce nu? Că ajut oamenii să-i duc acasă pe banii mei. Nu îmi trebuie niciun ban. Dacă zic, mă refer cum mi-ai pus o întrebare, dacă aș avea... Da, banii destui. Exact. Da, banii destui, astfel Asta încât să te... Asta aș face. În Vatra Dornei. Da, dacă ai merge în alt oraș, mai mare, să zicem Cluj, București, Iași. Aș preda ore. Gratis. De sport. Să atrag lumea spre latura asta. Da, că uite, chiar vorbeam cu ai mei că au fost probă de sport la BAC. Și s-au renunțat. Chiar aș vrea să dau bacul la sport. Da, stai seama, de când eram eu în general s-au renunțat, mi se pare că. Aș da toate materiile pe sport. Da. Bine, dar asta e că oamenii nu fac. Și eu văd și la colegii mei, da, 17 ani, până la urmă mai ai un an și devii major. Și nu știi ce să faci sau nu vrei să faci sport. Din păcate e o problemă aici. Tinerii... Din ziua de azi. Exact, tinerii din ziua de astăzi nu mai au atracția față de sport, știi? Da, dar de ce? Pentru că la online. Exact. Ăsta e cuvântul. Școală online, toate nebunile le găsești. Da, și când se făcea școala normală, da. Eu cred că e vina și a profesorilor, pentru că nu s-au impus foarte mult. Adică eu dacă voiam să joc handbal, jucam. Dacă eu nu voiam în ziua aia, bine, stai pe bancă, știi? Da, nu, eu nu aș face așa, pentru că eu dacă aș fi profesor, în generală sau în liceu, nu, te-aș pune să faci până scud ceapa așa până la urmă, pe față. Asta așa încurajezi omul, adică așa îl ajut și pe el să se descopere, știi? Și adică îi formezi un stil de viață sănătos până la urma urmei, de mic. Da, adică da. tu dacă lași de mic, așa, hai bine, ai chef, bine, fă, dacă nu, stai pe bancă. Da. Nu! Copilul lui mama, copilul lui tata. Exact. Și din păcate e și o greșeală. Da, dar și dacă ar face doar sport acasă, nu crezi că ar... Nu există sport acasă pentru un adolescent. Sport la școală. Da. Și da, zicem că face ora aia de sport la școală cum trebuie, dar când merge acasă mănâncă sandvișuri, stă doar în pat, parcă ora e dus așa. Da, eu cred că ar trebui introdusă în școală o oră de nutriție. Măcar o oră de nutriție pe săptămână, să zicem așa. Da, ar trebui să se introducă în învățământul din ziua de astăzi, dacă e așa. Da. Că până la urmă, acum, pe mine nu mă ajută deloc. Și pe mulți. Da, îi ajută pe cei care vor să se ducă pe chimie, pe medic. Ce te ajută? Ora de? Orele, în general, pe mine, pe ce vreau să fac pe viitor, pe mine nu mă ajută absolut deloc. Adică... O să te ajute în viitor. Probabil că viața de zi cu zi. Da. Viața de zi cu zi. Mă ajută cât să iau bacul și să rămân. Și acum am terminat niște întrebările legate de fitness și sport. Să vedem... Urmează partea cea mai drăguță mie. Da. Ce te-a determinat să pleci la Survivor? Vai, de când așteptam întrebarea asta. Subiectul, cred că, cel mai așteptat popular de toți. Da. În momentul de față. Ce m-a determinat? Poate că vi se pare o chestie prea banală, dar să mă autodepășesc în primul rând, să-mi cunosc anumite limite, să mi le depășesc și probabil că în al doilea rând să mă cunosc pe mine așa cum sunt eu. Pentru că un om în viața de zi cu zi, cum trăiește el, cu toate, să zicem, nu știu, oportunitățile astea de a mânca orice, de a avea libertatea de a alege. Exact, libertatea de a alege, nu o să-și atingă niciodată limitele. Limitele alea foarte îndepărtate. Exact. Pe care nu poți să le descoperi dacă nu mergi la departe. Da, și asta m-a determinat, așa, nu știu, și curiozitatea în primul rând, pentru că eu până să ajung acolo
nu am crezut, la fel cum nu credeți și voi, nu am crezut în totalitate că chiar așa e Survivor. Înțelegi? Și nu pot să zic că mi-am luat o mare țeapă, nu. Clar, că mi-a plăcut foarte mult, dar știi cum e chestia aia? A, nu crezi? Toma necredinciosul, știi? Da. Se dă. Cam așa a fost la mine. O palmă mai mare. O palmă mare, rău, mare. Și acum că știi cum e acolo și cum e să trăiești și ai mai vrea să te mai duci odată? Sinceră să fiu, da. Am și spus chestia asta chiar în toate interviurile pe care eu le-am dat. Dar Există un dar. Dar, există un dar, să mi se acorde măcar o masă pe zi, măcar. Pentru că foamea pe care am suferit-o acolo, deci pot să zic că niciodată până la 26 de ani nu am dus lipsa mâncării atât de mult. Asta ce ziceai și mai înainte, că până la urmă dacă ești acasă sau ești la job, te duci, îți iei o mâncare, știi unde să te duci. Acolo, stând atâta într-un loc, unde să te duci? Asta zic. N-ai unde, n-ai scăpare. Exact. Cât de mult ți-a schimbat această experiență? Mai până în momentul de față, când am întors de aproximativ 2 săptămâni, pot să zic că mi-a schimbat-o foarte mult. În ce sens? Păi, în toate sensurile posibile, nu știu, sunt un om mult mai calm acum. Eu înainte nu eram foarte impulsivă. Am mai mare răbdare. Nu mai sunt un om foarte, foarte orgolios și egoist în primul rând, da, asta am zis și eu. Și, nu știu, acum încep să înțeleg lucrurile altfel. Vezi viața exact, cu o altă perspectivă, cu alți ochi. Exact. Uite, chiar mai înainte mi-ai pus o întrebare cât timp am astăzi petrecut pe telefon. Tocmai și chestia asta. Încerc să nu mă petrec tot timpul zilei pe telefon, pentru că e o chestie foarte interesantă. Știi? Uite, eu acolo cât am stat 7 săptămâni, aproximativ 8, eu am stat fără telefon. Au 2 instincte. 1, să-mi scot telefonul odată din buzunar. În prima săptămână mi s-a întâmplat asta. Și 2, a fost să mă uit la ceas. Înțelegi? Grav. Foarte grav, care noi acolo nu vedeam. Am învățat să citesc ceasul după soare ziua și după stele noaptea. Deci e o chestie foarte faină. Ai și învățat ceva. Da, deci acum te descurci. Mă descurc dacă rămân singură în pădure undeva, da. Da, exact. Ce ți-a lipsit cel mai mult cât ai fost acolo? Despre ce vorbim? Mâncarea, clar. Bun, hai să fă un top. Despre ce ți-a lipsit acolo? Top mâncăruri? Da, top mâncăruri și după aia top lucruri ce ți-au lipsit. Bine. Prima mâncare mi-a lipsit orezul cu banane, care îl mănânc în fiecare dimineață. Ai avut orez, n-ai avut? Aveai și banane. Nu. Ovăzul cu banane, scuze. Așa. Doamne, orezul, vezi? Doamne! Iartă-mă. Bate orezul. Deci mă gândeam la ovăz și am zis orez, vezi? Da. Mă bate orezul ăsta. 2 coastele alea la grătar pe care le mâncam sus pe mestecănici și care sunt geniale. 3 clătitele cu ciocolată și banane. Alea, Doamne, mi-au lipsit groaznic. Chiar vorbeam cu colegii mei acolo, chiar vorbeam și ne întrebam fiecare, ce vrea să mănânci? Și eu ziceam, clătite cu ciocolată și banane. Și de când am întors acasă în 2 săptămâni, cred că am mâncat de vreo 10 ori clătite. Ai de cap. Da, deci unde mergeam, clătite cu banane și ciocolată. Ca să... Exact. Ca să recuperezi. Exact. Să recuperezi acele săptămâni. Și un top al persoanelor care ți-au lipsit cel mai mult acolo? Bineînțeles, mi-au lipsit părinții, prietenii apropiați, familia în general mi-a lipsit, prietenul care îl introduc acolo, partea cu familia, și cățelul meu. Ai pot să consider o persoană, pentru că este ca și copilul meu, Doamne. Și asta spuneam că atunci când am câștigat jocul de comunicare, am primit scrisoarea de la familie și chiar am primit-o a doua zi după ziua mea, adică 4 februarie. Da. Și
Doamne, a fost așa ca un clișeu din ăla, știi? Și chiar mi-au zis ai mei că împreună cu Sasha se uită la mine. Și mi-am imaginat, și mi-am imaginat și îți seama, în momentele alea ești foarte, foarte sensibil. Da, și am plâns, Doamne, ca un copil din ăla mic. Care se bucură de o scrisoare de la părinți, până la urmă, da. Exact. Ce lucruri ai descoperit la tine după acest show? Că pot fi o persoană mult mai bună, mult mai înțeleaptă și mult mai calculată, pot să zic. Lucruri aș putea... de care nu-ți dădeai seama. Exact. Dacă stăteai acasă și nu încercai. Și la începutul show-ului chiar mi-am dat seama că sunt o persoană foarte orgolioasă, știi? Și pe parcurs mi-am dat seama că nu e ok. Și nici pentru tine și nici pentru cei din jurul. În primul rând pentru mine, că până la urmă cei din jur o să mă accepte așa cum sunt. Dar nu a fost foarte ok pentru mine, mi-am dat seama de lucrul ăsta și am încercat să modific adică defectul ăsta. Și ce te-a învățat toată această experiență grea până la urmă? Că e grea. Ce m-am învățat în ce sens? Despre cum să vezi lumea, cum să... nu știu, despre viață până la urmă, că ai învățat ceva, cred. Da, pot să zic că am învățat foarte multe lucruri. Chiar îți povesteam despre ceea ce am învățat. Am învățat că ar trebui să ne acordăm mult mai mult timp nouă. Să petrecem mai mult timp cu noi și cu mintea noastră, pot să zic. Chiar prietena mea de acolo, Roxana, ea tot timpul făcea yoga. Majoritatea timpului, știi? Și eu în primele zile, asta face yoga, ce naiba o ajută, știi? Dar după am avut o discuție cu ea și mi s-a părut ceva wow, știi? Și am ajuns la concluzia că fiecare dintre noi ar trebui să petrecem mai mult timp cu noi, bineînțeles și cu persoanele dragi, să le dăm foarte multă atenție și să apreciem puținul pe care îl avem. Pentru că noi, adică eu una, nu apreciam lucrul ăsta. Dar cred că nimeni din ziua de astăzi nu apreciază ceea ce are, că până la urmă... În primul rând părinții. Da, că până la urmă... Eu am avut foarte multe greșeli pe partea asta, pentru că nu știu dacă vi se întâmplă și vouă, se întâmplă atunci când te sună ai tăi, vorbești, da, stai că am foarte multă treabă, te sun eu mai târziu și uiți, știi? Uiți. Da. Și mă simt de aceeași oală. Da? Da. Uite, adică eu cum am ajuns acolo, în primele 2-3 zile nu-ți dai seama. Adică eu nu mi-am dat seama. După am început să realizez unde sunt, ce fac și ce îmi lipsește. Da. Și mă simțeam cumva vinovată de lucrul ăsta. Pentru că, uite, eu înainte să plec, asta făceam, mă ocupam doar de sală. Și mă sunau prieteni, mă sunau, nu știu, părinții, frații, surorile, pardon. Și tot timpul îi repezeam, nu le acordam atenție, știi? Da, adică și tu erai pe fugă sau te aștepta cineva sau... Da, dar fuga aia nu e ok, adică... Ce te avantajează? Exact. Poate să mai aștepte pentru... Da, până la urmă nu vorbești cu... Nu stai 2 ore să vorbești la telefon. Da. De fapt, nu știu. Sau te poți întinde, bineînțeles, da. Deci, în concluzie, trebuie să apreciezi lucrurile simple și minore din viața noastră, că la un moment dat o să le ducem lipsa. Și când o să realizăm, o să fie prea târziu, probabil. Cu siguranță va fi prea târziu, dacă nu ne trezim la realitate. Așa cum am pus și pe stories, o căsuță cu întrebări, mi-ați lăsat undeva la 20 de întrebări pe Insta și 5-10 pe Facebook și niște gânduri așa mai... Nu știu dacă ai citit comentariile din postare de pe Facebook, dar sunt și acolo. No. Ajungem și acolo! Da? Da. Nu, n-am citit. O să le vezi. Bine, hai. Prima întrebare, cum îți găseai motivația de a continua? Motivația mea venea, nu știu, din gândurile pozitive pe care eu le aveam acolo. La început? Da, la început. O să ajungem și la final. Îmi doream foarte mult să câștig, îmi doream foarte mult să devin cea mai bună, îmi doream foarte mult să depășesc
zi... Barier, da? Nu. Să depășesc concurentul care eram, știi? Da. Dorința aia era motivația mea. Da, voi, uite, vezi că voi nu știați pe ce loc vă clasați. Păi nu știam în primele zile, dar după eu mi-am dat seama, adică nu vreau să fiu modestă, dar mi-am dat seama că eram cea mai bună. Băi, asta zic. Le-am luat, adică eu luam toate concurentele la rând, începând cu Stana. Bine că mi s-a reproșat că, adică am văzut foarte multe comentarii cum că tot timpul o luam pe Stan. Nu, era vorba de o strategie. Adică era strategia grupului, pentru că până la urmă noi trebuia să mâncăm puncte și să câștigați ceea ce vi se oferea. Și așa a fost să fie. Să o iau de foarte multe ori pe Stan, dar nu numai pe Stan am luat-o, adică le-am luat la rând și le-am căpăcit așa. Da, că l-am făcut automat. Da. Că știu că o săptămână, nu, undeva 2-3 săptămâni după ce a început emisiunea, am văzut ceva pe TikTok, o secvență din mai multe secvențe, doar când o luai pe Stan. Da. Și erau comentarii că, cum vi se pare Marilena că o ia doar pe Stan? Ce părere aveți despre ea? Nu știu ce. Și oamenii din comentarii spuneau că, ea de asta e în fruntea clasamentului, că o ia doar pe Stan și că doar cu ea se luptă. Dar aveți și comentarii că, e strategia grupului, că până la urmă jocul ăla era canalizat pentru câștigarea unei recompense. Clar, și trebuia să faci anumite scheme ca să câștigi punctul ăla. Oamenii de acasă, adică în general toată lumea care s-a uitat la acest joc sau se uită în continuare, nu văd decât undeva la 30% din ceea ce se întâmplă în acel joc. Da. În acel show. Și da, într-adevăr, la început tot timpul o luam pe Stan, pentru că eu, când am plecat de acasă, am fost asociată tot timpul, se făceau, nu știu dacă ați văzut story-urile alea, Stan, Marilena, Stan, Marilena, Marilena, Stan. Pe cine votați? Pe Marilena sau pe Stan? Stan, Marilena. Erai numai acolo. Exact, cu ea, atât. Da. Și eu mi-am dorit foarte mult să concurez cu ea. În primele jocuri o alegeam când îmi plăcea foarte mult. Dar am văzut că vai, nu trebuia să zic. Nu, am văzut că da, poți să dai bine. Am văzut că nu era foarte bună, adică toată lumea știe că nu era foarte bună. Se vedea. După aia m-am axat pe Simona Hapciuc, da. Adică care era cea mai bună de la Faimoși. Am văzut că nu am ce să fac nici cu ea, ok, am luat-o pe Elena. Da. Am văzut că ea era un pic mai jos decât Hapciuc. Eu nu aveam, și revin direct la finalul pe care eu l-am avut, chestia asta nu m-a motivat. Nu aveam, motoul meu de la începutul show-ului a fost competitivitatea va fi punctul meu forte. Nu aveam concurență. Și pe mine chestia asta cumva mă trăgea în jos, pentru că eu vreau și voiam să mă lupt cu un om mult mai bun decât mine, ca să simt și să că fac vezi ceva pe traseul ăla, înțelegi? În schimb, nu aveam. Numai dacă, nu știu, era o fază pe TikTok, numai dacă mă pun cu jador pe traseu, adică ca să simt și eu ceva, știi? Da. Și nu știu, nu era ok. Și cum am zis, oamenii de acasă nu văd decât 30%. Și e și normal să spună atâtea întrebări, să nu te creadă, nu știu, să aibă cumva o îndoială. Că până la urmă și tu ai fost așa, ai stat acasă și până te-ai dus acolo, te-ai primit palmale de care aveai nevoie. Și să știi că e foarte ușor să stai în fața televizorului, să mănânci popcorn când fraierii nu mănâncă nimic. Știi? Mă simt, da. Și să comentezi. Hai mă, că poți și eu cum o să-l bagi bățul ăla? Cum o să-l dai cu mingea? Dar când ești acolo după un traseu foarte lung, emoțiile, nemâncat, foarte cald, că era undeva la 30 și ceva de grade. De se vedea, v-ați bronzat. Da. Crede-mă că nu mai nimereai. Și puteai să fii E foarte ușor să stai și să comentezi. Încă privesc comentarii și mesaje cu hate. Da. Dar nu mă interesează. Uite, vezi, asta e bine. Cu ce gânduri te-ai întors de la Survivor? Gânduri, adică ce ai vrea să faci după toată experiența asta, dacă vrei să mai participi la... Ajungem și la o întrebare de genul.
Dacă vreau să mai particip la alt show. Poți să lași răspunsul ăsta la întrebarea aia sau poți să-l dai acum? Da, posibil că o să mi se mai propună să particip la alt show, da, sportiv, pentru că îmi place. Ce planuri ai după Survivor? Da, chiar astăzi m-am gândit să, pe lângă faptul că vreau să mă dezvolt în ceea ce fac cu sala, vreau să propun cumva ca din vară să fac câteva ore, măcar o oră pe săptămână pentru copii cu gen Survivor Kids. Stai? Știi? Da, ce drăguț! Da, așa m-am gândit. Acum să vedem dacă o să-mi iasă. Da, și unde? Ori în sală. La tine? Da, ori în sală la mine, ori cumva în parc. Cred că în parc ar fi puțin mai ok. Da. Că Dar și în sală poți să faci doar finalurile, știi? Da. Gen tipul ăla de final, să arunci cu o minge, să nimerești, știi? Cam asta am în cap. Ca să vadă exact. și ce vârste. Copii, eu am observat că copiii sunt foarte atașați de lucrul ăsta. De când am venit acasă, deci majoritatea copiilor pe care îi întâlnesc pe stradă, mă recunosc, știi? Și au, wow, Mari, știi foarte mult, vreau să fac o poză cu tine, vreau... Da, am pățit o chestie în fața blocului, unde stau eu, m-au sunat la interfon și m-au așteptat vreo 10 copii afară. Vezi? Și cu fiecare, hai poză, știi, hai poză, știi? Și mă simt foarte ok, că, nu știu, mă simt ca o motivație pentru ei, știi, un exemplu. Un exemplu bun pentru ei. Că îți și plac copiii. Da, îmi plac copiii. Adică, nu zic că... Da, îmi plac și copiii, da? Da, că sunt persoane care chiar detestă copiii micuți, până 14 ani. Nu, nu e așa săcăitor. Îmi plac. Și cam vreau să dezvolt acest proiect. Nu știu în cât timp, dar curând o să-l pun așa pe foaie, cum mi-ai pus tu întrebările astea, știi? O să-mi pun pe foaie. Exact. Ce ar trebui? Uite. Ai vrea să reușești în 2021 sau să te duci în 2021? Nu. Să fie puțin mai aproape de... Acum cât e cald, știi? Cât e cald subiectul. Exact, cât e cald subiectul ăsta. Așa, nu ai răspuns ce vârste cuprinse ar? Păi acum hai să ne gândim, hai să ne gândim așa, un copil de 4 ani, 3-4 ani, nu cred că a reușit să... Nu, undeva până... Undeva de la vreo 5-6 ani. 7, cam pe acolo, da. Și limita de vârstă? Undeva pe la... Hai că uneia de 16 ani nu o să vină el să se târască pe acolo. Ce vorbești? Nu știu. O să studiez puțin, știi? O să pun anumite întrebări și... Studiez puțin piața. Exact, studiez piața și în funcție de asta o să... Ca să știi ce să oferi. Sau pot să fac și 2 grupe, știi? Pot să fac o grupă cu mai mici și de la puțin mai mari. Care este preferatul tău de la faimoși și de la războinici? Din cei care au rămas acum. Din cei care au rămas? De la început și probabil că până la final o să-mi plac ca și caracter, ca și om. Da, ca și caracter. Exact. Culiță de la Faimoși. Este un om, nu știu, foarte... de la televizor se vede foarte asumat. Da, este o persoană foarte asumată și acolo și este foarte bun, așa, calculat. Calm, da. Nu impulsiv, exact. De la războinici vreau să țin, adică nu că vreau, țin oricum, cu Albert, pentru că, cum am mai zis într-un story, adică pe live-ul meu pe care l-am făcut pe Facebook, da. Albert este o persoană care își dorește foarte mult să ajungă măcar până în finală, semifinală, finală și merită, pentru că, nu știu, e unul foarte asumat și puternic. Chiar dacă și psihic. Tânăr. Chiar dacă e tânăr, pentru că până la urmă, știi cum e? Nu știu, mi-am dat seama, nu doar eu, majoritatea concurenților de la Survivor, și-au dat seama că acest joc nu este vorba, în acest joc nu este vorba doar de sport. Și de strategii, tehnici și așa mai departe. Social, cum se zice acolo. Măi, social deja cam trecut. Social a fost la început.
Da, că nu. Știi? Că după o perioadă, de exemplu acum, ușor, fiecare ar trebui să devină individual. Pentru că până la final o să rămână doar unul singur. Da, știi? până la urmă o să dea problemele Exact. individuale și până la urmă ai tras cu echipa până în punctul ăla. Dacă ai avut noroc să nu fi dat afară de colegii tăi, exact. ai De strategia colegilor tăi. Ai avut noroc să ajungi și în finală, semifinală și acolo. Da. Cum stătea treaba cu mâncarea și apa pe insulă? La această întrebare am răspuns cred că de vreo 50 de ori până acum. Dar totuși oamenii nu cred. Vor să mai audă Exact. o dată. Cum stătea treaba cu mâncarea? Păi noi mâncam doar ceea ce câștigam. Doar dacă câștigam acel joc din acea zi, din ziua respectivă, mâncam. Depinde ce aveam la recompensă. Dacă nu, mâncam cocos în toate felurile posibile. Deci pot să vă povestesc, cred că, din nou 10 minute cum găteam acel cocos delicios, deloc. Că e delicios în primele zile, după tesaturi, efectiv. Chiar dacă e un împătimit al cocosului? Chiar. Zici? Bine. Da, crede-mă. Ok. Crede-mă ce spun. Când mănânci dimineața cocos, prânz cocos, gustare cocos, cină cocos. Deci, ți se ia. Îți vine efectiv să vomiți. Eu acum dacă văd Raffaello, mi se scoală părul pe mâini. Da? Da. Dar uite, Raffaello e dulce. Are Păi, doar degeaba puțin e dulce. cocos. Păi da, are cocos. Hai de capul meu, Da. ți-a pus capac cocosul. Da, pentru că acest faimos musi, să zicem așa, acest om, a inventat Raffaello pe insulă la Survivor, o nouă rețetă, fiind aia. Cocosul ras, deci am inventat o rozătoare, o cană făcută cu cuiul găuri și îți rămâne în exterior ca o fel de rozătoare. Da. Da. Și noi am ras acolo cocos, nu știu dacă s-a dat Nu s-a dat acasă. Da. Și l-am prăjit cumva în capacul de la oală, că aveam o oală de aia mare, ați văzut că aveam o oală în care făceam sare, fierbeam apa mării și făceam sare. Cu uleiul pe care l-am câștigat la provizii, prima dată cu orezul, da, și-o pus și o prăjit cocosul ăla și-o făcut așa niște biluțe. Păi erau bune, să zic așa, dar erau foarte grase și mi s-a luat, efectiv mi s-a făcut foarte rău de la ăla, erau foarte gras. Și acum orice mănânc cu cocos mi greață. Cred că un an jumate. Da, cam așa. Dar să-ți povestesc cum mâncam cocos și mă gândeam la șorici? Da, să probați și voi. Deci, o bucățică de cocos, Da. băgat într-o furculiță și îl prăjești, efectiv la foc sau în jar. Îl prăjești. Deci gustul și mai pui și niște sare, gustul are gust a șorici. Pe cuvânt. Deci să probați și să-mi dați chiar mesaj. Să-mi spuneți dacă e chiar așa. O să încerc. Da. Mâncare aveați doar din probe, că ai și zis. Da. Apă potabilă. Aveam și apă potabilă la discreție. Noi la jocuri ni se dădea apă potabilă Deci în apă acele potabilă termosuri. aveați? Da, în acele termosuri. Că asta mulți cred că întreabă. Că, Dar de spălat nu. De ce nu aveam? Dacă mă întrebați chestia asta, că mi s-a pus și întrebarea că unde vă spălați și probabil că nu am întrebarea. Am întrebarea aia? Că unde nu ne spălam? cred. Că toată lumea credea că noi facem duș. Nu, oameni buni. Ne spălam în mare. Da, o întrebare am văzut, cred că ai răspuns pe live. Cum de vă stătea părul atât de bine? Cum atât de bine? Tu nu ai văzut un pic? Trebuia să dați cu zoom un pic la părul meu să vedeți. Păi, uite, probează tu să te speli cu apă cu sare, da? Da. Și să vezi, îți stă ca și atunci când te dai cu fixativ. Da, și noi tot timpul aveam, adică eu aveam părul prins tot timpul pentru că l-aveam și scurt și mi ieșea în toate părțile astea, toate direcțiile. Și plus că nu prea mă spălam pe cap. Pentru că sarea afectează foarte mult părul. Da, asta. Și am ținut cont de chestia asta. Și ai vrea să revii într-un sezon viitor? Dacă mi se dă ocazia și posibilitatea, da, pentru că aș fi mult mai pregătită acum. Da,
Cred că și de asta nu se mai dă posibilitatea. Exact. Adică nu cred că se mai dă. N-ar fi logic să-ți mai dea posibilitatea. Nu mai ai posibilitatea de a te Asta reîntoarce sau de a participa la anul. Nu. Până la urmă trebuie să oferi și la alții șansa și tu deja știi acolo, te duci gata pregătit, Exact. focusat, îți faci tu schemele de acasă, ca mai apoi să... Da, dar vezi că nu mulți îți dau seama de asta, că până la urmă zic că ai un concurs, poți să te duci. Nu. No. Pe cine ai votat la Consiliul Războinicilor? Pentru că asta nu s-a arătat la televizor. Păi, primul meu vot în prima săptămână sau în a doua săptămână, nu mai mi-aduc aminte perfect, am votat Alin, după care mi-am menținut votul și am votat doar Musti. Da, că După ce l-am descoperit, pentru că probabil s-au văzut interviurile și emisiunea de la Teo și am avut de reproșat foarte multe lucruri la adresa lui Musti. Da, că până la urmă ați avut. Eu l-am descoperit, după vreo 2 săptămâni l-am descoperit pe Musti exact așa cum e și votul meu a mers către el tot timpul. Deși au avut o strategie, adică grupul a avut echipa a avut o strategie pentru a scoate-o pe Andreea, dacă vă aduceți aminte, atunci, cu genunchiul, da. Eu nu am fost de acord pentru că nu am simțit-o pe acum, i-am și spus în față, nu am simțit-o sinceră că își dorește să iasă din competiție și eu am zis, eu merg mai departe, orice ar fi, eu mi-asum votul și merg către Musti. Da, vezi, tu ai fost o persoană asumată, dar Da. ce se vede la televizor, zic eu așa, ce se vede la televizor, toată lumea pare asumat de acolo. Da, nu. Poate că Nu așa, și multe. cum ai zis, noi vedem la televizor 30%, Exact. dar se vede, uite, la Musti s-a văzut ca fiind tatăl grupului și cel care vă ținea uniți. Așa s-a văzut la televizor. O perioadă. O perioadă, da, la început. O perioadă. Da, clar, pentru că el era obișnuit cu toate lucrurile, nu știu, ceea ce se mănâncă acolo sau ce se poate găsi în pădure, să mâncăm, cum se construiesc lucrurile acolo, cum să facem un harpon sau să construim o plută. Da, noi nu aveam de unde să știm. El avea o vârstă, el era mai mare decât voi. Da, și el trăind acolo, da. Că până la urmă el nu este român, știa cam cum merg lucrurile. Exact. Dar până la urmă, adică până la un moment dat poți să faci lucrurile astea. După nu mai avea și deja era, adică el se credea un pic cam lider și nu era locul. Da, dar el asta în testimoniale nu. Sincer, nu i-am văzut testimonialele, chiar nu le-am văzut, nu le-am ascultat, dar mi s-a zis din stânga și din dreapta cam ce povestea el acolo. Da, s-au zis, sau poate că, și faza că mâncarea te schimbă. Nu cred că mâncarea te schimbă ca și eu, gen lipsa mâncării. Nu, îți schimbă doar comportamentul. Îți schimbă comportamentul, total. Zici? Da. Și caracterul? Tot. Ok. Atunci când ți este foarte foame, tu nu mai reușești conștientul tău să-l controlezi, înțelegi? Ești foarte nervos și foarte impulsiv și tu te comporți exact așa cum ești tu. Dar nu ai cum să arăți această latură sunt acasă. Păi nu, dar uite, eu cred că mai sunt oameni care au pățit lucrul ăsta. Atunci când ți este foame, ești foarte agitat. Da, te lua de stomac până la urmă și de acolo. Și gândești că ți este foame pentru 2-3 ore în care tu nu mănânci, să zicem. Acolo nu mănânci cu zilele. Dacă ai noroc cu mănânci, dacă nu... Gândește că problema asta se agravează cu 10%, adică de 10 ori mai mult. Da. Cam așa ar trebui să... Păi, până nu o simți pe propria piele, nu ai de unde să știi. Da, că până la urmă ce nu vezi rămâne nevăzut. Nu te afectează. Da. Nu te afectează. Ce nu vezi și auzi. A întrebat o fată cum te-ai gândit să te înscrii la Survivor și că te adoră de moare. Așa, fix așa, o ador de mor. Da, ce drăguț! Cum am gândit? Într-o zi, stăteam în fața televizorului împreună cu familia, să zicem, fratele meu, verișorul meu și chiar unul din ei, nu mi-aduc aminte perfect cine, mi-a zis că de ce nu te înscrii? Chiar văzuse o reclamă, știi?
că dacă dorești să devii concurență, nu știu ce, trimite CV la adresa de mail. Zic, da, mă, cum să mă înscriu? Ce să caut eu acolo, că oricum nu mă iau ăia. Eu de la Vatra Dornei, știi? Asta e, că asta e gândirea, că bă, și dita mai show televizat. Ce să caut eu acolo? Te ia dintr-un cât. Da. Cam așa e. Eu m-am înscris cu neîncredere în mine. Sincer să fiu, adică am zis, hai, bine, hai, aplic. Exact. Și eram ceva de genul, îmi scriu CV-ul, nu știu ce, la un moment dat aveam o căsuță în care trebuia să pun un video cu mine, știi? Pun un video, ce video? De la sală, bun. Pun un video, nu știu ce, și-l aplic și văd acolo numărul 10.500 și nu știu cât. Chiar am o poză undeva cu screenshot, știi? Zic, dintre atâtea CV-uri, tai-tule, știi că nu te sună nimeni, știi? Da. Ceva de genul, da. După o săptămână îmi sună telefonul. Număr de Vodafone? Da, răspund. Da, bun, suntem de la Survivor, nu știu ce, astăzi, între ora 3 și 4, te rog, dacă ai timp, să facem un interviu pe Skype. Ți-a picat fața? Da, mi-a picat fața. Zic, ok. Ajung acasă, nu știu ce, mi instalez Skype, că nu-l aveam. Și interviu. Ok. Mă pun la masă, singur, aveam niște emoții de pe mine. Și prima întrebare pe care mi-am pus-o, mi-am adresat-o, mi-a zis așa. Când a fost ultima dată când te-ai enervat? Și mi zic că eu mă enervez în fiecare zi. Sunt o persoană foarte impulsivă. Se uită, adică au rămas blocați, erau vreo 3 persoane, au rămas blocați, după care au urmat un set de întrebări, nu știu ce, foarte banale. Eu zic, ok, ăștia nu mă iau. Și cam așa a fost reacția mea. Da, nu mă iau. După o săptămână, chiar așa a fost, exact din săptămână în săptămână, sună telefonul. Da, alt număr. Bună ziua, suntem de la Survivor, vreau să-ți dau o veste. Îmi zice, ai trecut de prima etapă de interviu, o să te rog, dacă reușești, joi să fii la București pentru proba sportivă. Să-ți iei, nu știu, echipament, bla bla bla. Mi-a dat adresa, zic, ai de viața mea, chiar trebuie să mă duc? Ceva de gen a fost. Parcă era într-un vis. Da, nu venea să cred, nu realizam. Eu zic, ok, mă duc, dau proba era cât de cât simplă. Da, lejeră pentru persoanele care... Da, pentru persoanele care sunt învățate, să zicem, cu lucrul ăsta. După care plec, nu mi s-a dat niciun răspuns. Ai plecat. Ai dat și ai plecat. Da, exact. A durat, nu știu, 10 minute, mi-a zis, ok, sunteți liberi, revenim cu telefon. Chiar vorbeam, tot drumul am vorbit cu prietenul meu și zic, sigur nu mă ia. Și el avea foarte mare încredere. Mi-a zice, sigur o să te sune și ai să vezi cât o să te ia. Și zic, da, și mă, din rugăciuni, Doamne, iartă-mă, o să mă ia. Nu o să mă ia, sigur, nu o să mă aleagă. Și vreau să-ți spun că după o săptămână mi-a spus că m-au sunat și mi-au zis că trebuie să-ți dau o veste. Ai fost aleasă și faci parte din cei 12. Nu-ți spun. Deci am început să țip în sală, aveam cliente, nu mai puteam să mă concentrez, ora de grup, nu mai puteam, eram super agitată. Zici că eram într-un vis și am zis, băi, oare e adevărat? Nu cred, Da. Ce, Doamne? Și că pe data de nu știu cât trebuie să fiu la București pentru a filma acel, cum să zic? Intro, exact. Emoții pe mine, nu-ți spun. Analize trebuia să facem atunci și zic, păi, eu chiar, Doamne, nu vine să cred, știi? Și când am ajuns acolo pentru a filma intro-ul ăla și ajung, înainte să facem intro-ul ăla, eram vreo 15 persoane și zic, ai de viața mea, cum o zis ăsta că sunt primii 12 dacă eu sunt 15 aici? Nu mi-ieșeau la număr, știi? Dar eu m-am gândit că sunt și rezerve. Da. Și era vreo, nu știu, 7 seara, de dimineață de la 8 eram acolo, nu mâncasem nimic. 7 seara, nu știu ce, așteptam și vine cineva la noi și spune că trebuie să semnați niște contracte, dar unii dintre voi sunt rezerve. Așa cum era... Și atunci eram mai agitată, am zis, hai de asta de... Ori, ce facem? Poate mă băgat ăștia rezervă, poate... Nu știu ce se întâmplă, știi? După care ajung, semnăm un contract de 50 de pagini, în fine. Și văd acolo că sunt în primii 12, adică titulari, să zicem. Da, titulari. Aveam niște emoții.
Și tot în ziua aia ne-a anunțat că în scurt timp o să plecăm. Nu știam despre ce se mănâncă lucrul ăsta, Survivor, adică nu prea m-am uitat la Exatlon un pic. Da. Nu știam unde se ține, nu știu, nimic nu știam. Blank, total. Mamă, și nu zic că am petrecut Crăciun Revelion într-un stil foarte tensionat, să zic. Pentru că eu în 2 ianuarie am plecat, am avut zbor în 2 ianuarie. Și gândește că în 1, da, mi-au zis că trebuie să facem testul COVID. În 30, nu, în 1, testul COVID, da. În prima zi din an. Ai început anul în forță. În forță. Deci îți merge forță. Și cam așa s-a petrecut, adică cam așa am ajuns la Survivor. Oricum vestea asta a fost primită foarte bine de dormit. Eu mă bucur foarte mult și chiar sunt foarte mândră de lucrul ăsta și de mine în primul rând, pentru că am avut curajul și să mă scriu la, nu știu, e cel mai greu show televizat. Cel mai greu. Crede-mă. Se vede. Și te vede o lume întreagă, deci nu te vede doar România. Asta am primit mesaje din Anglia, Spania, Italia, nici n-am apucat să le citesc. Deci, nu știu, eu am rămas blocată când mi-am primit telefonul. Și ai văzut de la 1400 și ceva? Da, de urmăritor la 24 de mii. 24 de mii, am rămas blocată, nu era să cred, zic, what the fuck? Ce înseamnă, știi? Chiar m-am uitat, eram curioasă cu cât ți-ar putea crește contul într-o zi, două. Bă, uite, m-am uitat într-o zi 4000 și după aia aveai 9000 a doua zi și zic că, what the fuck? Da? Nu prea m-am uitat. Da, adică eu acum am intrat pe partea asta și sunt curioasă de tot ce mișcă pe social media. A, da? Da. Ce fain. Eu nu prea mă uit așa, nu prea le-am cu Da. Că da. Dar, cum ți-am zis, eu mă bucur foarte mult că am avut foarte mulți susținători și de aici, din Dorna, care nici măcar mă gândeam. Adică oameni care, nu știu, efectiv m-au văzut, nu știu, ca pe o motivație pentru ei, ca pe un lucru foarte bun. Da, poate pentru că și ai fost prima și ai avut și curajul de a te duce la un show care e greu. Foarte greu. Foarte greu. Tu fiind, da. Adică eu chiar am avut un șoc de 8 martie, te-am văzut pe centru, nu știu, mergea, eu eram pe partea cealaltă, nu ce. Da, la televizor păreai foarte înaltă. Zic. Și am avut un șoc și am zis că mă duc acasă. Bă, mamă, Marilena așa de scundă? Zis că, da, tu nu știi? Nu, și a rămas așa. Da. Adică asta e că vezi că televizorul te face și un pic, nu știu... Și mai plinuță și mai înaltă, da. Asta zic. Și, nu te-am... Cred că am fost odată cu mama la sală și te-am văzut, dar erai pe trambulină și atunci tot înaltă. Da. Și după aia nu te-am mai văzut. Și am zis că, what the fuck? Deci, asta e așa de scundă. Da, asta e. Bine că ai avut curajul și eu mă gândesc, dar prima dată trebuie să-mi rezolv problemele de sănătate. Sunt mult mai importante. Eu nu pun accent pe ele. Adică nu puneam până în momentul în care am ajuns să am aceeași problemă la amândoi genunchi și să trebuiască să trec prin două operații extrem de grele. Și până, adică, așa cum apar, stau într-un vis, că bă, nu sunt, adică îs fresh, dar nu e așa. Dar nu e așa. Asta e, și eu trebuie să mă pun pe picioare și chiar le-am zis alor mei că bă, eu mă duc. Și toată lumea zice că, bă, tu cu picioarele alea, să te duci acolo, n-am chef să vii iar și mai rău. Băi, până la urmă tot fac eu. Așa, aceeași persoană care au zis că te adoră te întreabă ce zodie ești. Vărsător. Super. Ce ai simțit când ai plecat din competiție? Am simțit o bucurie foarte mare. Deși condițiile în care eu am plecat a fost... Un pic. Am fost descalificată, dar pe mine nu m-a afectat cu absolut nimic. Oricum n-aveai cum să te întorci. Da. A fost, nu știu, am avut așa un sentiment de bucurie pentru că eu oricum nu mă mai simțeam foarte bine în acel show. În ultimile zile nu mai eram eu. Nu puteam, nu mai aveam motivația să mă ridic, și plus, cu sănătatea nu mai stăteam foarte bine. Tocmai asta a fost și un motiv ca să renunț, dar și
dorul ăsta, super dor de casă. Dar și mai ales dacă ești o persoană familistă, că Exact. ziceai că ești. Da. Nu, îți taie puțin avântul ăla de la început. Da. Nu te mai motivează nimic, nici banii, adică, nici banii, nici premiul pe care îl câștigi dacă ajungi în final. Adică ajungi un om distrus, pot să zic așa. Da, dar știu că ai zis că pe tine te-a speriat cel mai tare când ai ajuns la spital în starea în care ai ajuns. Da, în starea, da. Că știu, nu știu. Păi eu nu mi-aduc aminte și cred că chestia asta n-am zis-o. Nu mi-aduc aminte cum am ajuns la spital. Adică gândește că de pe insulă mergi cam 20 de minute cu barca de viteză, după care am mai mers și cu o mașină până la spital, mult, nu știu, vreo 30 km sau 20, nici nu știu. Da, doar e o insulă părăsită, nu e ca și cum... Da, și nu mi-am adus aminte cum. Unde stăteați în afara jocurilor pe care le filmați pentru TV? Nu există în afara jocurilor. Noi stăteam tot timpul pe insulă. Adică în căsuța aia ciudățică, unde și dormeam, unde ne petreceam tot timpul liber pe care îl aveam. Toate lucrurile le făceam acolo. Deci nu. Nu există parte de hotel, nu există ce întrebări. Dormeați la hotel? Nu, Doamne, am mai auzit întrebarea asta de 100 de ori. Da, pentru că circulau pe internet la un moment dat niște videoclipuri cum Amna, cum nu mai știu cine și așa ceva. Asta dansau. Eu am zis că adică eu mă gândeam că alea după ce ies din competiție, că până la urmă nu stați. Exact. Ați ieșit din competiție și tot stați acolo. Stați undeva unde aveți telefonul. Exact. Toată lumea, dar nu avem telefonul. Hai să lămurim lucrul ăsta. Deci, toată lumea știe că show-ul este filmat cu 4 zile înainte să se difuzeze. Uite, eu asta nu știam. 3 zile, 4 zile. Bun. Nu este live, clar. Da? Da, că n-ai cum. Păi n-ai cum. Bun. Tu după ce ești descalificat, eu, de exemplu, am fost descalificată duminică și s-a dat abia la TV joi. Joi, da. Bun. Eu de duminică până joi, eu am plecat din camp. Da? Eu am plecat din camp pentru că a doua zi se filma alt joc. Da? Și am fost dusă într-un resort, într-o cameră în care am stat cumva închisă pentru că nu aveam voie să ies. Pentru că ceilalți nu au voie să mă vadă pe mine că eu am ieșit din competiție până nu se difuzează acasă. Da. Înțelegi? Bun. Joi, când s-a difuzat acasă, atunci mi-am primit și telefonul. Da. La fel. Bun. De joi până îți găsesc ei bilet de avion, ești liber, adică liber, în resortul ăla. Da. Adică poți să mergi la piscină sau de asta vorbim o zi, două. Adică eu am avut joi seara telefonul, vineri, sâmbătă seara am plecat, am avut avion. Adică, și posibil în ziua aia de vineri, cum ar veni, a fost filmată Amna, că a ieșit la piscină sau cine știe ce a făcut. Dansa cu oamenii de acolo. Exact, despre asta e vorba. Adică, cum să zic, înainte să pui întrebările astea oamenii de acasă, trebuie să gândești un pic că e normal, un show televizat, până la urmă e un reality, da? Da. Și este singurul show care este filmat cu 4 zile înainte. Toate show-urile, toate celelalte, Puterea Lor sau ce, Doamne iartă, e cu o săptămână. Nu. Da, cu o săptămână, scuze. Da, gata, mi-am adus aminte că ziceam așa ceva. Da. Adică, asta e vorba. Primeați mâncare în afara jocurilor? Nu. Nu primeam nimic de mâncare în afară de ceea ce câștigam în jocuri, la recompensă. Ce dietă și cât sport ar trebui să facă o persoană pe zi pentru a slăbi? Partea de dietă nu pot să-mi dau cu părerea pentru că nu sunt un doctor nutriționist specializat în chestia asta, dar clar, în primul rând trebuie să consulte un doctor nutriționist. Da? Sport trebuie să facă, nu știu dacă ați văzut reclamele alea cu minim 30 de minute pe zi. Da. Cam așa e. E bine. Viața, între ghilimele, de acolo e la fel cum e arătată la televizor? Nu, este mult mai grea. Deci mult mai grea. Deci nu e mai bine decât... Nu. Pentru că noi 24 din 24 suntem filmați. Clar, tu din alea 24 de
de ore. Acasă se dă doar 3 ore, 2 ore, nu? Da, cu tot cu joc, cu tot cu interviuri, da? Before and after, cu tot cu consiliu. Da, exact. Exact. Voi vedeți 30. Și în alea 2 ore se introduse și reclamele de la televizor. Exact. Deci undeva la Da. o oră jumătate. E mult mai grea viața de acolo. Mult mai grea. Te vedeai în finală. Da, clar că mă vedeam în Cred că finală. până Adică la urmă- majoritatea mă vedeau în finală. Da, și era Nu. absurd ca tu să nu te vezi. Având Exact. în vedere că Nu ai neapărat. analizat parcursul tău Exact. și ți-ai dat seama că ești cea mai bună de acolo. Da. Ai fost. Nu cred că aveam șanse să câștig această Pentru competiție. că, până la urmă, e asta. Chiar în funcție de voturi și nu aveam cum. Și Da. asta e că, na, chiar n-aveai cum. Știu că se vorbea la început, la un moment dat, că oare când o să câștige și un războinic acest concurs, Exatlon Survivor? Sperăm anul ăsta. Și s-a zis că, adică și-au dat oamenii cu părerea că nu prea curând. Din Da. pricina voturilor, dar până la urmă, asta mie nu mi se pare un pic, e un pic anormal. Că până la urmă, dacă, uite, de asta se numesc faimoși, că sunt persoane cunoscute, vedete, Da, că da. până la urmă așa îi. Da. Și voi oameni care nu războieni și oameni care nu Normal. au treabă cu Da. TV-ul, cu astea, poate na, puțin, dacă ai norocul. Da. Dar asta e că e un pic anapoda, zic eu, din punctul meu de vedere. Că până la urmă ar trebui să ia și puțin pe plan sportiv, totuși. Da. Un pic. Nu mult, dar un Bine, pic. cumva echipele sunt echilibrate. Nu știu dacă ați observat lucrul Da, ăsta. că până la urmă sunt e și echilibrate. o verigă slabă, cum se zice. Da. Pe numai cuvântul ăsta l-am auzit acolo. Și aia e pata. Da. Nu știu dacă ați observat. Da. Dacă va intra Mai cuvântul nou, ăsta. de când ați avut conflictele acelea. Și care a fost prima ta reacție când te-ai văzut pe insulă acolo? Când ai văzut casa în care veți sta... Înainte să vedem casa, noi am văzut traseul. Adică Da. noi prima dată am fost la joc, Dacă până la dacă urmă am trebuia să câștigat, câștige, da. exact. Am avut o reacție foarte nasoală pentru că mie mi-a fost foarte frică de apă. Da. Eu mă refer la joc, da? Foarte frică. Eu nu știam să not când am ajuns la acest show. Mulți, scuze că te întrerup, mulți s-au întrebat de ce nu ai făcut cursuri, 2-3 cursuri de nou. Da, nu m-a interesat. Nu știu, nu m-a atras lucrul ăsta. Nu mi-am dat seama și Știind că că o să ăsta ai a fost din apă scurt. acolo. Da, da, a fost din scurt. Totul a fost din scurt la mine cu ale. Adică ne-am ales undeva prin decembrie, undeva pe la mijlocul lui decembrie, la început undeva pe 10, cam acolo. Și noi pe 2 ianuarie am plecat. Când să iau cursuri? Unde să iau cursuri? Unde să mă duc să not? În piscină? Da, Nu, dar vezi că n-ai cum. oamenii de acasă, noi, Da, nu am știut nu ați știut. cu cât timp ai aflat, vezi? Și asta, Da. interviul ăsta e un fel de răspuns Exact. per total. Și, în fine, după ce am trecut de lucrul la acea frică, noi am câștigat casa. Eu îmi imaginam, nu știu, o căbănuță cu tot cu pereți, cu toate alea, nu? Ajungem cu barca pe insulă, ne dăm jos din barcă și mergem spre camp, spre căbănuță. Și văd o magazie cu, efectiv, cu Acoperit doar cu acoperiș, știi? Și întreb pe ceilalți, aici stăm? Și zice, da. Și am zis, ok, și pentru ce ne-am luptat în jocul ăsta? Pentru Păi acoperiș. pentru acoperiș. Wow! Da, și dă-te. Fă pereți. Cară, zi, astea, frunze. Exact. Mamă, când am văzut, am zis, ai de viața mea unde am venit, chiar e adevărat, știi? În fine, totul până seara. Seara când să ne punem la somn, nu-ți spun primele nopți. Deci, Da, efectiv, păi ce să dorm pe scândurile alea, că mi-a tocit bazinul, toate, eram... Deci, horror. oricum, Zice horror. cineva care a ieșit că să încercăm să dormim pe pachet. Că e cam la fel, dar nu mai știu cine zicea tot așa, la Exact. Teo sau undeva tot s-a zis că încercați și voi, oamenii de acasă, să dormiți Exact. o seară pe parchet. Da. Și acum urmează întrebările de pe Facebook, care sunt mai puține, dar un pic așa, mai în miez. Ce ai fi făcut cu
premiul dacă ai fi câștigat? Mi-aș fi făcut o casă, tip cabană, undeva lângă pădure. Asta este visul meu. Loc liniștit, Da. că până la urmă... Eu caut locurile liniștite. Ca să te poți Da. concentra până la urmă pe ce... Dar nu voi face. Doamne, Lucrez pentru visul ăsta, să zicem. Păi normal, fiecare Dorința asta. luptă pentru visul lui. M-a amuzat această întrebare. De ce ai renunțat așa de ușor, subliniez așa de ușor, la competiție dacă erai cea mai bună fată de la război? Așa de ușor. Mie nu mi se pare că am renunțat atât de ușor. Păi asta zic că... Cum se pare acasă. Eu nu pot să zic că am renunțat ușor, pentru că eu mă confruntam cumva cu dorința asta de a pleca acasă cu vreo 2 săptămâni în urmă, știi? Adică eu cumva 2 săptămâni sau undeva la vreo 10 zile, după ce am ieșit din spital, să zic așa, m-am chinuit să mai rămân. Adică crezând că mă motivez. Exact, crezând că mă motivez și îmi găsesc traiectoria până la capăt, că asta era vorba mea, până la capăt. Dar nu am reușit și am zis că mai bine, chiar discursul pe care eu l-am ținut, chiar mi se ridică părul pe mâini așa, pe care l-am ținut atunci când domnul Dan m-a întrebat cum mă simt și mi-a zis că ok, ești descalificată, am zis așa: mie îmi place să fiu o persoană asumată și să fac ceea ce simt, pentru că este foarte important să faci ceea ce simți, indiferent de părerile celorlalți din jur. Mie nu mi-este rușine să ridic mâna sus și să spun nu mai pot. Pentru că eu în momentul ăla asta simțeam. Că nu mai pot. Dar se vedea pe tine. Dar nu că nu mai puteam fizic, pentru că fizic o mai duceam o săptămână, 2, 3. Dar am zis, de ce să mă distrug în totalitate și să ajung praf și psihic și fizic și după să mă cer acasă ca o legumă. Nu, fraților. Adică am zis că mai bine plec cu psihic cu varză, dar fizic să mai am ce face cu mine. Pentru că până la urma urmei eu așa îmi câștig existența, făcând tot timpul sală și lucrând. Pentru că banii de acolo îmi vin. Nu pot să vin distrusă și să stau să mor de foame, să zic. Exact, până la urmă, fără bani nu ai cum trăi pe lume. Exact. Eu consider că premiul meu deja mi l-am câștigat. Ajungând acolo, a fi aleasă, am demonstrat că sunt cea mai bună și am demonstrat tuturor ceea ce pot. Exact. Și așa că eu ți-ai îndeplinit visul. Exact. Vis care nu credeai în el până la urmă, dacă din ce ne-ai zis. Da. Dar știu că ai zis undeva cu o zi înainte de o zi sau 2, nu mai știu exact, înainte de a fi descalificată, că ai nevoie de Roxana. Și eu atunci când am văzut că a venit Roxana, cu o zi înainte de a fi tu descalificată, chiar am crezut că tu te vei ridica psihic, pentru că tu ai zis că va veni Roxana și am nevoie de ea pentru a vorbi și pentru a mă descărca, că până la urmă voi chiar ați legat acolo. Da. Și s-a văzut asta era de la început. Era singura persoană, cu care puteam să povestesc deschis, nu știu, pentru că acolo ai nevoie de afecțiune. Pentru că care îți lipsește exact, cel mai mult, exact. pe lângă mâncare. Roxana fiind și ea bolnavă, că a avut și ea anumite probleme, da. În ultimul timp nu a mai fost lângă mine. Tocmai eu am ieșit din spital, ea a intrat în spital, nu ne-a mai văzut. Da, adică mai avut cum să vă susțineți una pe alta. Da. Și da, într-adevăr, probabil că dacă ea mi era alături, ea mă încuraja. Dar, cum am mai spus, eu deja simțeam că nu mai pot și nu mai voiam. Deci, adică nu mai vroiam să stau în acea competiție, știi? Știu că a fost consiliul ăla în care erai nominalizată și s-a întâmplat și tu și Alin să fiți în top și voi erați acolo. Și grupul care e pe Facebook a zis persoana care a avut grijă de contul tău că nu ai cum să ții un om cu forța acolo. Da. Pentru că atunci oamenii... Dar nimeni nu m-a ținut cu forța. S-a exprimat în felul că te-au votat în... Da, oamenii... Eu am înțeles de ce m-au votat. Oamenii s-au gândit că, votându-mă, și am ieșit favorită datorită lor și prin care asta vreau să le mulțumesc tuturor. Exact, tuturor. Ei s-au gândit că mă motivează și scoțându-mă favorită,
probabil că, nu știu, aveam chestia, wow, mă iubesc oamenii de acasă și hai să aveai le arăt. asta dacă nu erai atât de jos picată psihic. Că dacă erai undeva, poate la jumate, mă gândesc că aveai un pic mai sus să te ridici. Să mă depășesc. Da, să-mi depășesc momentul ăla. Dar nu m-a ținut nimeni cu forța, clar. Și eu am vrut să plec și am plecat, adică nu m-a ținut nimeni. Nu. Da, asta zic că știu că și atunci la Consiliul nu știai cum să reacționezi și băteai din picior, dar băteai grav din picior. Am reacționat foarte urât, dar așa am simțit în momentul ăla. Da, adică erai și căzută. Da, nu venea să cred, adică, deci chiar nu venea să cred. Și am plâns groaznic de mult. Deci eu cât am plâns în emisiunea asta, n-am plâns în viața mea. În viața mea n-am plâns. Da, oricum acolo s-a văzut, atunci băteai din picior, grav, dar era un tic, poate era un tic care ți-a intrat acolo. Nu știu, eu nu mi-aduc aminte, dar mi-a mai spus cineva lucrul poate ăsta. De nervi, de supărare, de probabil frică, dar frică îți doreai să ieși, adică știi asta? Da, mi-era frică că nu o să plec de asta. Uite că asta s-a... Da. Câte kilograme ai slăbit în cele 8 săptămâni? Aproximativ 7 kg. 6-7 kg, da. Vai de capul meu. S-au simțit? Da. Noi vedem la Moroșanu, că la Moroșanu s-a văzut e cel mai vizibil. Da. Pentru că, la voi, uite, nici la tine nu s-a observat, cel puțin eu n-am observat, că erai chiar ok. Da. Adică... S-a observat, nu știu, efectiv m-am... La față. Da. Atâta, că, fața te dă de gol de la Moroșanu. Față, brațe, se vedea. Da. Adică dacă mă vedeai așa în realitate, atunci, acum am început să pun pe mine, pentru că mănânc de toate. Pe asta, dacă ai mâncat în momentan 2 săptămâni, de 10 ori plătite, da. Îmi dau seama, ai fost determinată să renunți? Nu. Doar de dragul meu. Pentru binele tău? Da, pentru binele meu. Scuze, nu și are rost întrebarea asta. După această experiență te gândești să mai participi pentru un viitor sezon? Ai mai răspuns? Am mai răspuns și da. Da, păcat că nu mai poate. De ce nimeni din grupul războinicilor nu îl votează pe Sorin? Sorin a fost votat de către Albert, mi se pare că a fost votat de către Alin. Da, mă gândesc că... Acum? Nu, și acum... Urmează, fraților, urmează. Următorul care o să plece, deci a plecat Musti. Hai să zicem că grupul ăla este format din 5 persoane acum. 4 sunt ceilalți, nu? Sau 5 tot așa, 4. Hai că poate nu mai au puterea, dar o să urmeze și Sorin cu siguranță. Sau mă gândesc că se referă de ce nu se face strategie împotriva lui Sorin la eliminare. Strategie în 4 persoane nu prea cum. Exact. Numai dacă mai pleacă una de acolo, poate. Da. Și acum niște gânduri. Felicitări, Marilena, mult succes în continuare în viață, ești foarte frumoasă și cea mai bună războinică. Mulțumesc din suflet! O să las pe ăsta la final. Poți să citesc eu? Da. Sorin, cel mai ordinar, Melina la fel, cu 2 fețe. Să le fie rușine. Ce părere ai de această propoziție? Te abții așa? Acest gând? Să știi că nu e primul gând pe care îl citesc atât de răutăcios. Dar oamenii au dreptul să-și exprime, nu știu, părerea, să zic așa. Da, bun. Ai fost o concurentă minunată, dar ai fost demoralizată de unii coechipieri, mai ales de Melina, pentru a ajunge ea în finală, pentru că știa că alături de tine nu va avea nicio șansă. Așa este? Ai simțit acest lucru? Din cauza Melinei nu am fost demoralizată, pentru că eu niciodată nu am simțit o concurență din partea ei, adică nu am simțit-o. Eu dacă voiam să rămân în această competiție, ea era eliminată clar înaintea mea și înaintea Mariei și înaintea oricărei fete. Dar probabil că nu știu, ea a simțit concurență din partea mea, clar, n-avea cum. Știu că la Teo, adică era cu ochiul liber se vedea asta. Da.
Știu că la Teo, când v-a pus să vă dați părerea despre concurenții din echipa voastră, a făcut falsă. Da. Și de fapt a făcut o Roxy și eu am zis că da, fals. Ai aprobat-o. Da. Uite, chestia asta nu se prea vede la televizor. Foarte mult. Să știi că dacă urmărești sau ai urmărit toate episoadele și evoluția ei, să știi că o să-ți dai seama că este o Uite, acum că ai zis asta, parcă un pic, parcă se dă după ăia care au puterea în grup. Exact. Adică nu-și menține părerea sa sau... Ea nu e în stare să-și mențină părerea pentru că ea nu s-a descoperit încă până la 34 de ani. Ea încă nu și-a descoperit voile și nevoile. Înțelegi? Și nu s-a descoperit ea ca persoană. Da, poate după acest show și după ce va vedea și părerile pro și părerile contra, atunci își va da seama? Își va deschide puțin orizontul. Da, pentru că ai o vârstă deja... Da, mami și tati. Ați observat când zice mami, tati? Da, oare... Să-ți arăt un filmuleț dacă vrei cu ea. Vorbea cineva, dar numai... Roxy zicea imediat după Teo Show la emisiunea Survivor, așa că de la o vârstă nu mai ai cum să zici mami și tati, că nu mai ești copil, crești și mama și tata. Da, probabil că din respect. Cât ești mic zici mami și tati, că până la urmă asta intră în tine. Intră în tine. Bage-mă. Asta vine de la tine. Vine de la sine, până la urmă. Chiar am văzut doar puține, din doar secvența aia și nu mi-am dat seama. Acum înțeleg de ce s-a zis asta. Da, fiecare cu gândirea lui. Cam acesta a fost interviul, podcastul alături de Marilena. Îi mulțumesc că a acceptat, că până la urmă eu te vedeam, mă gândeam că n-ai cum să accepti că, nu știu cum, copil de 17 ani care are o idee nebună și a început un proiect care vrea să-l ducă și mă gândeam că așa, oricum am așteptat puțin timp după ce ai venit acasă să te dezmeticești. Da, am văzut că mi-ai scris după. Și am zis că, hai, eram într-o zi cu soară mea la dansuri și am zis că, hai, fie ce-o fi, da hai sau nu. Scriu, nu? Da, hai, da sau nu. Da, a fost plăcut surpriză că, da, dai seama. Probabil că ți-am răspuns puțin mai târziu. Nu, după 5 minute și da? Ceva. Da, adică nu a fost... Bine, mă așteptam să nu vezi mesajul pentru că mă gândesc că ai inbox-ul plin. Da. Și asta era că, dacă nu vede mesajul, nu știu ce. Am zis că ți-am zis, ori la bal, ori la spital. Persoanelor cunoscute le răspund cam la toate persoanele cunoscute. Răspund. Cât pot eu, chiar și după 2 zile. Mi s-a întâmplat că mi-a scris cineva cunoscut și a răspuns pe vreo 2 zile. Da, îmi cer scuze, am fost dai seama, asta zic că după ce ai venit din competiție, toată lumea felicită. Chiar ți-am dat, am văzut emisiunea și cred că ți-am dat în seara aia, oare în seara aia ți-am dat mesajul ăla lunguț. Lunguț. Dar nu ți-am răspuns la el. Sau ți-am răspuns? Cum nu? Da. Da? Da. Înseamnă că, nu mai știu. Da. Ai zis ceva? Pe Instagram? Da. Pe Instagram, da. Pe Instagram. Dar doar acolo ți-am scris. Ok. Ai zis că, Doamne, câte cuvinte minunate, mulțumesc mult. Da. Ai răspuns după o zi sau 2. Nu, în ziua aia. A fost la 23 și 12 și tu mi-ai răspuns la 23:40. 30 de minute, da. Da, asta zic. Da. Atunci, deci tu la 23, deci la 12, cam atunci am primit eu telefonul. Și atunci intrau mesajele astea noi, înțelegi? Și am mesaje de la foarte multe. Păi asta zic! Și ți-am zis, am văzut Miruna și te cunosc. Și în primul rând că te apreciez foarte mult și de aceea am acceptat să povestesc cu tine despre lucrurile astea. Mulțumesc frumos! Apreciez curajul tău și apreciez că vrei să investești în ceva ce îți place și să arăți oamenilor că ar trebui să fie mult mai deschiși și... mai curajoși puțin. Și sincer.
Da, da, Și da. că contează foarte mult și de aceea te apreciez și nu aveam de ce să nu accept lucrul ăsta, pentru că sunt o persoană modestă, sunt o persoană normală. Cam acesta a fost și podcastul. Îi mulțumesc Marilenei că a acceptat invitația și Doamne ajută să-ți îndeplinești toate dorințele pe care le ai de acum în continuare și să ne vedem cu bine. Poate după un an mai luăm un interviu să vedem cum a evoluat situația într-un an. Mulțumim Caban pentru locație și noi ne auzim la următorul interviu/podcast. O să-i las toate linkurile în descriere de la rețelele de socializare și să ne vedem cu bine. Asta e Iarhanca. Da. O avut și ea multe? Au avut foarte puține. 19, 20, 21. Dacă țin. Ok, sau nu? Bine, stau cum îl stai până ajung eu aici. Iar nu sunt. Gen, am murit să mă uit la tine, nu? Nu știu.